Ce dracu face Eduard când se cacă pe el? Numai o tacă, ești un... Ce dracu să te duci? Am zis-o! Nu te dracu de proști ce ești, că ți-am zis-o eu, te dracu de proști bulangiu. Are să-l mâncăm un cui pe doi. Stai, băi, tutui! Tutui! Au! Miau, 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 miau! Hala habar mai am schis și explodez. Tu.